Salutare prieteni, bine ați revenit pe canalul Dulcinele, iar dacă este prima dată când mă vizitezi, salut, eu sunt Oana și acesta este canalul meu cu rețete de prăjituri și deserturi făcute în casă. Dacă îți place acest video, dă-mi un like și abonează-te pentru că în fiecare săptămână postez o rețetă nouă. Ieri a fost Moș Nicolae și am vrut să facem o surpriză moșului, așa că am lăsat lângă ghetuțe niște fursecuri. Nu orice fel de fursecuri, așa că o să vă uimesc cu rețeta de astăzi. Arată, cineva mi-a spus pe Instagram că arată precum niște clătite. Nu sunt clătite, sunt fursecuri. Sunt foarte fragede, cu foarte puține ingrediente, nu am pus praf de copt, se cheamă racușchi. În rusă înseamnă scoici. Arată precum niște scoici, la mijloc au bezea și între straturi am îndesat niște nuci, bucățele așa mari de nuci. Sunt foarte gustoase, dau dependență, nu te poți opri la una sau două bucățele. Mi-au plăcut foarte mult, mă bucur foarte mult că am testat rețeta asta și abia aștept să o împart cu voi. Este foarte ușoară rețeta de făcut, un pic migăloasă, ies 60 de fursecuri din acest aluat. Cam atât am avut de spus ca introducere, să vedem acum cum se fac. Am folosit 200 de grame de unt la temperatura camerei, unt moale. De obicei pentru prăjituri folosesc unt 80% grăsime. Și l-am mixat un pic la mână cu un tel în formă de pară. Am adăugat 3 gălbenușuri. Am mai amestecat puțin cât să se încorporeze untul cu gălbenușurile. Și am adăugat apoi smântână. Am folosit smântână 24% grăsime, atenție, nu smântână lichidă, ci smântână fermentată, aceea la pahar, aceea ca pentru sarmale. Nu știu cum să vă explic mai bine de atât. Smântână ușor fermentată. Bun, 120 de grame de smântână, am amestecat iarăși puțin, nu foarte mult, cât să se amestece bine ingredientele. Foarte puțină sare, foarte puțină. Restul o să o păstrăm pentru albușuri. Și am adăugat făina, aproximativ 320 de grame de făină cernută. În funcție de cât de mari sunt gălbenușurile voastre, ar putea să fie nevoie de 130-140 de grame sau chiar mai puțin. Am trecut la amestecare manuală. Nu trebuie frământat sau ceva de genul ăsta, e un aluat fraged. Trebuie doar amestecat cât să devină compact. Și adăugați, bineînțeles, făină, astfel încât să fie destul de solid. Eu am avut și ajutoare, ca de obicei. Trebuie neapărat să testeze consistența aluatului și să fure puțin, că nu se putea altfel. Am împărțit aluatul în 4 bucăți cât de cât egale. Apoi le-am pus pe farfurie și le-am acoperit cu folie. Trebuie să stea un pic acoperite până ne ocupăm de bezea, pentru că nu vrem să se usuce la suprafață. Trebuie să rămână fragede. Dacă este prea moale acest aluat, băgați-l puțin la frigider și sigur se va mai întări puțin. În continuare ne-am ocupat de bezea, cele 3 albușuri la temperatura camerei. Zic mereu la temperatura camerei pentru că dacă le scoateți direct din frigider nu se vor mixa cum trebuie. Am pus restul de sare, iarăși foarte puțină sare, pentru că ajută la stabilizarea bezelei această sare, și am mixat câteva minute cât să obținem o spumă destul de lejeră. Da? Am adăugat apoi zahăr vanilat și 150 de grame de zahăr tos. Nu trebuie zahăr pudră sau ceva, zahăr tos, și am mixat până când s-a topit tot zahărul și bezeaua a devenit lucioasă și solidă. Asta poate să însemne 5-6 minute la viteză maximă. Depinde de tipul de mixer pe care îl folosiți. Apoi am transferat bezeaua din bolul mixerului pentru că mi este mult mai ușor să o folosesc din acel pahar gradat decât din bolul acela foarte adânc. Așa că am transferat bezeaua și am pus-o deoparte. Apoi am luat fiecare bilă de aluat și am rulat-o destul de subțire. Din fiecare bucată de aluat, din fiecare sfert, să zicem, de aluat, ies 15 fursecuri. Așa că le-am împărțit la ochi
în 15 bucățele de aluat. Nu trebuie să fie foarte egale, pentru că oricum le întindem individual. Așadar, în total, ies 60 de fursecuri racușchi. De asta vă ziceam că este o muncă destul de migăloasă. Dacă voi aveți o idee cum să le faceți un pic mai rapid, mai eficient, eu am luat rețeta originală, așa că am făcut-o exact cum am văzut-o pe un blog rusesc. Am întins fiecare bucățică de aluat cât am putut eu de rotund, da? Să fie cât de cât un cerc. Am pus o linguriță de bezea în mijloc și am împăturit-o în 4. Da, vedeți? Am învelit-o o dată și apoi am dat pe mijloc și am mai învelit-o încă o dată. Și la mijloc am adăugat câteva bucățele de nucă. Am dat foițele la o parte și am pus 2-3 bucățele de nucă. Din câte văzusem pe alte bloguri, alte gospodine rulau acest aluat într-o foaie mai mare, ungeau aluatul cu bezea și apoi îl rulau ca pe rulouri și apoi decupau cu cuțitul. Făceau un fel de rulouri, fursecuri rulate cu bezea. Mie mi s-a părut foarte interesant cum arată această metodă și am zis că trebuie să încerc oricât de migăloase ar fi. Mie îmi place să migălesc dulciuri, așa că, nu știu, depinde de voi. Oricum, sper să nu vă descurajeze această metodă, sunt extrem de delicioase și eu zic că s-a meritat tot efortul acesta. Eu am copt aceste fursecuri în tava aragazului, mi-au intrat câte 20 pe tavă și le-am copt la 170 de grade, fără ventilație, pentru 25-30 de minute. 30 de minute sunt un pic prea coapte pentru gustul meu, undeva între 25 și 30, nu știu, 26-27 de minute este mai mult decât suficient. Eu le-am pudrat cu zahăr vanilat cât au fost calde pe tavă și s-a lipit mai bine zahărul vanilat de fursecurile calde. Dau dependență. Nu poți mânca una sau două, nu te poți opri. Sunt absolut delicioase, sunt foarte fragede și vă recomand foarte călduros să le încercați. Nu vă lăsați descurajați că sunt migăloase, că trebuie împachetat fiecare fursec, credeți-mă, se merită. Vă mulțumesc că m-ați urmărit până la final, mă găsiți pe Facebook ca și Dulciuri ca la Oana acasă, pe Instagram ca și Oana Dulcinele, adresa mea de mail este mai jos în descrierea videoclipului și până la următorul dulcinel de aici de pe canalul de YouTube vă îmbrățișez cu drag și vă doresc spor în toate, pupici!